Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la o nouă etalare. De această dată vorbim despre Zodia Berbec pentru luna mai. Haideți să vedem cum va fi luna mai pentru cei născuți în Zodia Berbec sau cei cu ascendent, lună sau planetă în Zodia Berbec. Și voi începe spunând că văd că berbecul luna mai, pentru berbec luna mai va fi o lună în care va cunoaște foarte multe persoane. Va fi o situație în care se va simți atras sau atrasă de foarte multe persoane. Bineînțeles că dacă sunteți o persoană singur sau singură, asta nu înseamnă că veți avea relații cu toate aceste persoane. Dar este o lună în care cumva pentru voi e ca și cum, uite, acum ai de unde alege. Da? Și alegerea, bineînțeles, că va trebui să o cam faceți în luna mai. Însă, aici trebuie să aveți un pic de grijă de la o persoană din trecut de care v-ați despărțit, pentru că persoana respectivă este cu ochii pe voi. Persoana respectivă va încerca să revină la voi și chiar va încerca să se bage din nou pe sub pielea voastră. Dar ce este bine aici este faptul că voi sunteți persoane care spuneți: nu, de această dată îmi doresc o relație nouă, de această dată vreau ceva diferit. Și exact asta se va și întâmpla. Veți avea parte de o relație nouă, o relație care vă va schimba viața, vă va schimba gândirea, vă va schimba inclusiv pe voi ca oameni și n-ar fi nimic exclus aici să întâlniți o persoană care oarecum să vă șocheze. Să vă șocheze cât de frumos se poartă, cât de frumos vorbește și așa mai departe. O persoană destul de romantică și chiar pasională. Aici ce vreau să vă spun, să fiți atenți la data de 14 sau chiar ora 14, dar în același timp și la cifra 1 și 2. Da, poate să fie vorba de oră, de zile, da? Bun. Ce vreau să mai spun aici este faptul că aici unele doamne, domnișoare, poate chiar dintr-o simplă aventură pot rămâne însărcinate. Și bineînțeles că mai apoi nu știu pe unde să scoată cămașa, așa că un pic de precauție din punctul ăsta de vedere dacă nu vă doriți în acest moment copii. Dacă vă doriți copii, atunci este un moment prielnic pentru așa ceva. Pentru că, da, într-adevăr, unele dintre voi rămân însărcinate. Țineți cont că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor. Pe lângă acest lucru, atenție la o situație în care, nu știu, mergeți la o petrecere sau mergeți la un restaurant sau ceva de această natură. De ce? Pentru că s-ar putea să, nu știu, să serviți ceva, să mâncați ceva sau să beți ceva și să nu vă facă bine, da? De asta spuneam, mai ales dacă rămâneți însărcinate. Însă, ceea ce se va întâmpla în luna mai pentru voi este ca și cum se rescrie povestea voastră de viață, de dragoste, de tot ceea ce vreți voi. O poveste care începe foarte bine și foarte frumos, din câte văd aici. Într-adevăr, în unele situații poate să fie vorba de o persoană cornută, dar cred că în primul rând sunteți voi, că și voi sunteți o persoană cornută, dar cine știe, poate și cealaltă persoană pe care o întâlniți este o persoană cornută, care poate să fie
berbec ca voi sau poate Taur sau Capricorn. Dar acum depinde de fiecare dintre voi, pentru că asta nu înseamnă că toți veți întâlni o persoană dintr-o astfel de zodie. Bun, mai avem aici cuvântul dot. Nu știu ce vrea să însemne, dar dacă nu luați inițialele pe rând, D, O și T, da? Mai avem cuvântul Radu. Poate că unele dintre voi întâlniți pe cineva Radu sau poate că cunoașteți pe cineva și discutați cu persoana respectivă, da? Poate să fie, dați vești bune, adică nu e nimic de rău. Vedem ce mai... Văd că munciți destul de mult în luna mai, vă axați destul de mult pe partea de carieră sau cel puțin veți avea niște momente în care veți fi oarecum destul de obosite la ceea ce ține de partea carierei și este posibil să spuneți stop sau să vă gândiți să spuneți stop pentru că nu vă convin anumite aspecte sau vă simțiți prea obosită, da? Și să ziceți stop că nu mai pot sau poate doar un stop pentru a avea o pauză, un concediu după care să o luați de la capăt, dar pentru cei care sunteți deja într-o relație, un pic de atenție dacă relația n-a mers bine până acum. De ce? Pentru că veți spune stop relației, da? Deci, sau veți spune stop unei anumite persoane care până în acest moment v-a făcut tot felul de probleme sau poate, așa cum am spus, această persoană, îi spuneți acestei persoane din trecutul vostru despre care am vorbit puțin mai devreme și care se reîntoarce la voi și îi spuneți stop că eu nu te mai vreau, da? Și atunci luați viața de la capăt. Dar cumva ideea este că pentru voi în luna mai se va scrie o nouă poveste. Atât în dragoste cât poate fi și în carieră, da? Ce mai văd aici este că este posibil ca, în primul rând, încă o dată mă repet, unele doamne domnișoare pot rămâne însărcinate, dar în același timp vă puteți și gândi să vă luați un animăluț de companie. Nu știu, dar nu este un animăluț pe care neapărat aveți deja ideea că îl veți lua, ci cred că este unul care oarecum el va alege pe voi, nu voi alegeți animăluțul respectiv, iar în momentul în care îl vedeți, spuneți da, ăsta e ceea ce căutam, asta e pisicuța pe care o vroiam, ăsta e cățelul pe care mi-l doream și așa mai departe, da? Bun. Mai văd aici o cifră de 24, dacă pentru voi înseamnă ceva, are vreo semnificație, dacă nu e niciun fel de problemă, dar cred că unele doamne domnișoare își vor lua o pisicuță și n-ar fi nimic exclus să îi pună un nume cu M, D sau A. Bun, văd că vă gândiți la un drum pe care ați dori să-l faceți. Este un drum care oarecum vă asigură o stabilitate aparte, o siguranță aparte, însă nu știu dacă chiar îl veți face acum în luna mai, pentru că este un drum care necesită mai mult timp. Aici poate să fie ori plecați undeva și stați mai mult timp în locul respectiv, ori voi vă schimbați, așa cum am spus că în luna mai se rescrie povestea voastră de viață, de dragoste și așa mai departe, acest drum poate să reprezinte faptul că o porniți pe un alt drum, poate cu un nou iubit sau cu o nouă carieră, da? Dar e ceva care este nou pentru voi. Este un pic și frica din partea voastră, frica de necunoscut, că nu veți ști dacă totul va fi bine, dar mi se confirmă aici că da, totul va fi bine și chiar vom avea
în viitorul nu foarte îndepărtat o cerere în căsătorie. Sau poate chiar o nuntă, de ce nu? În rest, cu membrii familiei văd că vă înțelegeți destul de bine în luna mai, nu văd să existe tensiuni foarte mari între voi. Da, pot exista, nu știu, poate mici contradicții, dar nu ceva foarte intens. Adică acum spui, acum uiți, sau o luați ca pe o glumă sau ceva de această natură, dar nu văd discuții foarte mari între voi și membrii familiei. Văd că participați la ceva evenimente, zile de naștere sau nu știu ce fel tip de evenimente participați voi în luna mai. Dar toate acele evenimente la care participați sunt plăcute și chiar cu vești foarte bune, n-ar fi nimic exclus aici să fie și de la o astfel de întâlnire, petrecere, cum vreți voi să îi spuneți, să fie inclusiv o colaborare pe termen lung. Și chiar va fi pe termen destul de lung această colaborare, indiferent sub ce formă este ea, pentru că nu este doar o colaborare de muncă și atât, ci mai degrabă vă văd și foarte apropiați de persoana respectivă cu care faceți colaborarea. Este ca și cum ați fi două cunoștințe foarte vechi care vor să meargă împreună orice ar fi. Asta nu înseamnă că nu sunt și piedici, dar bineînțeles că veți ști cum să le depășiți. Da, în principiu, luna mai pentru zodia Berbec este, așa cum am spus, o lună plină de evenimente foarte frumoase și aici văd pe cineva cu un motor. Nu știu, poate sunteți voi pasionați de motor, motocicletă, da, ce ține de două roți, sau vine cineva la voi în vizită cu un motor, da, și poate ziceți, hai, vreau să dau și eu o tură să văd cum este, nu știu. E ceva în legătură cu motorul, da? Nu știu ce vrea să fie acest lucru pentru fiecare dintre voi, voi mai știți mai bine. Dar ceea ce este foarte important aici este faptul că văd că voi deja în luna mai începeți să vă gândiți la mare, începeți să vă planificați o vacanță la mare sau cel puțin o excursie la mare, da? Ceva de această natură. Sau să vă gândiți că aveți niște amintiri foarte frumoase legate de mare și le povestiți cu cineva, dar este ceva aici în legătură cu marea. Veți întâlni o persoană care în momentul în care o veți vedea, nu vă spune, vai, uite, ești frumos cu fularul ăsta sau ești frumoasă cu rochia asta sau ceva de acest gen, ci îți spune, îți șade bine, da? Ceva de genul. Și chiar vă veți amuza pe tema asta, pentru că folosește aceste diminutive, folosește aceste regionalisme pe care voi poate le-ați întâlnit mai mult sau mai puțin. Și cumva vă amuză toate aceste lucruri. Dar cam astea au fost informațiile și pentru voi cei de la Berbec și vă doresc o zi cât mai frumoasă. La revedere!